îl ridici de jos, oare a supraviețuit căsăturii, pare să arate ok, îl pui la încărcat, afișează asta. Iar când îl întorci cu spatele zici, na, cam atât i-a fost. Dar hai să-ți arăt cum se rezolvă această problemă cât ai zice Pro iPhone Cluj. Dezasamblăm display-ul, dezasamblăm carcasa, luăm o altă carcasă originală, pe carcasa asta mutăm înapoi tot ce a fost în celălalt telefon spart, iar după ce am pus cu grijă toate piesele la locul lor, fiecare din locul în care a fost luat, îi punem și un display original să fie telefonul la fel cum a fost înainte. Pare că l-am readus la viață, este? Asta facem de peste 10 ani. Vindem, cumpărăm și reparăm doar iPhone-uri. Nu uita să ne urmărești și stai departe de șocuri mecanice.